Bine că am roata lată, bicicletă pentru teren denivelat, pentru munte. Dacă aveam roata îngustă, riscam să rămân aici, sub podul Basarab, cu atâtea găuri și cu atâtea guri de canalizare încăpătoare. Astfel de capace trebuie amplasate cu găurile alea de-a latul drumului, nu de-a lungul. Ca să nu nimerești cu roata bicicletei în șanț, în fantă. Dar cui să-i dea în gând? Se ocupă cineva de la primărie de chestia asta dacă ei n-au grijă nici de gropile din asfalt, decât foarte rar, și se apucă să le cărpească când ajung de alegeri, când ajung de sărbători. Și asta e capitala României, Gara de Nord. Poți să zici că e centru. Aici sunt mii de bicicliști care riscă să-și piardă viața, sănătatea sau doar să-și distrugă bicicleta o dată pe săptămână. Și asta costă. Nu mai zic de mașinile nenumărate care stau parcate de-a lungul primei benzi, de-a lungul drumului. Și periculos că poate oricând să-ți deschidă cineva ușa în față sau să iasă din rândul acela peste tine, biciclistul. Deci nu e deloc ușor să supraviețuiești. Pe Bulevardul Unirii gratiile sunt perpendiculare. Totuși, gurile astea de canalizare sunt mai jos decât nivelul asfaltului și sunt niște denivelări periculoase prin care n-ai vrea să intri cu bicicleta, mai ales dacă ții ghidonul doar cu o mână, ca mine, acum pentru că filmez. Oricum am observat la București, măcar șoferii sunt mai amabili, poate că unii dintre ei au bicicletă și știu ce înseamnă trafic, riscuri și foarte des îmi cedează trecerea, ceea ce îmi pare minunat, mai bun decât la Chișinău. Era în stație și cineva mergea cu bagajul pe carosabil. La fel de periculos ca și mersul cu bicicleta. Mai ales dacă ai intrat în contrasens. Pedalați, oameni buni, că în București e chiar oraș potrivițel pentru asta. Să determinăm guvernanții, conducerea capitalei să ne facă infrastructură mai bună pentru asta. Să fim mulți și în trafic și la proteste și la alegeri. Și atunci nu o să aibă de ales. Să trebuiască să facă programe electorale și pentru noi.